Bună și bine ați revenit pe canalul meu! Am astăzi pentru voi un mic haul de cumpărături. Chiar un mic haul. Dar înainte de a începe, nu uita de abonare, clopoțel și un like dacă vă place. Și bineînțeles, ca de obicei, începem acest mic haul cu cărțile cumpărate în ultima perioadă de timp. Prima carte, Cuplu Perfect, de Ellen Hildebrand. Este acea cărticică mică. Este din seria cărților romantice, un roman fantastic și inteligent care îți va ține, care îi va ține în tensiune pe cititor până la final. Deci cred că va fi foarte interesant, iarăși o carte cu o copertă așa de vară. Următoarea carte pe care mi-am cumpărat-o este Întâlnire la Bombay, de Jenny Ashcroft. Și spune așa, tot ce trebuie să facă este să o găsească, dar mai întâi de toate trebuie să-și amintească cine este ea. O poveste de dragoste intensă, dulce amăruie, menită să vă captiveze și să vă facă să citiți până răsuflate această carte. De-abia aștept să o citesc, nu este foarte, foarte groasă. Bun, și au fost niște prețuri foarte ok la cărți pe Elefant și mi-am dat și eu o comandă. Întâi și întâi de pe Elefant mi-am cumpărat această mască pentru față, Shea Butter, de la Holika Holika. Ce spune despre ea? Stați imediat să citesc. Pure Essence Mask Sheet scrie. Arată foarte bine și de-abia aștept să o încerc. Are 20 de mililitri. Și acum trecem la cărțile pe care mi le-am cumpărat. Am cumpărat Fântânile Tăcerii, de Ruta Sepetys. Citisem foarte multe recenzii despre această carte. Este destul de groasă. Și spune, autoarea bestsellerului internațional publicat în 40 de limbi, printre tonuri cenușii, ne oferă un extraordinar și captivant portret al dragostei, al tăcerii și al secretelor în timpul frământărilor interne spaniole de după al doilea război mondial. Este o ficțiune istorică, împletită cu măestrie, va păstra viu interesul adolescenților și deopotrivă al adulților de la prima până la ultima pagină. Și de-abia aștept să o citesc. Ok. Și ultima carte cumpărată este de la Corinth, Mary McAuliffe, La Belle Époque. Arată extraordinar de bine. Amurgul unei lumi. Carta este așa, arată. Am primit și un semn de carte. Se citește destul de ușor. Îmi pare rău că a venit puțin aici, așa, au fost împinse paginile, dar o rezolv eu. Parisul lui Pablo Picasso, Igor Stravinsky, Marcel Proust, Gertrude Stein, Louis Renault, Marie Curie și al fraților Lumière înainte și în timpul primului război mondial. Mi-am dorit foarte mult această carte și mai este una, Parisul anilor nebuni, pe care vreau să mi-o iau, dar arată extraordinar de bine și de-abia aștept să o citesc și pe aceasta. Bun, acestea au fost cărțile cumpărate în ultima perioadă de timp. Trecem mai departe, am fost prin DM și mi-am cumpărat acest săpun pentru mâini, care este cu, spun ei imediat, cu balea săpun lichid, sunetul mării, e adevărat, are un miros, cum să zic, curat, așa, marin. Miroase bine, dar mi-a plăcut și cum arată el așa. Haideți că deja ne pregătim pentru vară. Și din DM mi-am cumpărat aceste două cutiuțe de la Pura Rom. Sunt cutiuțe cu patru sticluțe, cu sticlă cu bilă de sticlă, pentru blenduri cu uleiuri esențiale. V-am arătat că eu folosesc mult uleiuri esențiale. V-am arătat în acel clip care se găsește pe canalul meu despre dispozitivul cu uleiuri esențiale. Și vreau niște sticluțe micuțe, dar nu de acelea de călătorie, în care să împun anumite esențe
și să le folosesc. Vedeți, are și un rolon aici. Sticla e de sticlă, ceea ce îmi place foarte mult. Și pui așa puțină esență sau poți să pui și puțin parfumel dacă vrei. Și ai biluța aceea și o porți în geantă. Și aceste patru sticluțe într-o cutiuță au fost 10 lei. Erau ultimile două și mi le-am cumpărat din DM-ul în care am fost. Apoi am fost la cumpărături în Kaufland și am zis să încerc și eu anumite produse pe care nu le-am mai folosit. De la Nivea, acest Cream Care, și mi-am luat această miniatură de 50 de mililitri. Erau acolo la casă și am întins mâna și mi-am cumpărat. De la Elmi Plant mi-am cumpărat tot această miniatură. Această miniatură este Yummy Delight cu vanilie și lămâie, gel de duș cremă. Și arată foarte interesant, foarte micuț. Tot 50 de mililitri. Și încă una de la Elmi Plant, Moisture Miracle. Și care, acesta are iris și complex de uleiuri prețioase, gel de duș cremă. Nu l-am folosit, vreau să-l încerc și dacă îmi place, bineînțeles că o să mi le cumpăr. Apoi am fost în Lidl și mi-am cumpărat această agendă sticky notes, cu acele mici foițe pentru note, pentru a pune ca și semn, General Purpose Sticky Notes. Nu am desfăcut-o, vreau să o desfac cu voi aici. Mi-a plăcut foarte mult culoarea, foarte veselă, foarte așa, și arată foarte bine. Ea arată așa. Deci v-am spus eu că îmi iau lucruri pentru vară, pentru că vedeți, cu gărgărițe, cu fruturaș, cu floricele. Aici sunt așa micuțe, aici sunt pătrate, aici sunt mai lungi, to be done, scrie. Aici, acestea sunt foarte drăguțele, așa, acestea rotunde cu inimioară, gărgăriță și floare. Și aici e chiar un carnețel. Dar arată foarte, foarte bine și cum se închide, extraordinar, este din carton, cred că nu știu cât a fost, nu știu, până în 20 de lei, dar nu mai știu sigur fix cât a fost. Erau mai multe culori, pe mine m-a atras această culoare și, bineînțeles, am lăsat la urmă două parfumele pe care mi le-am cumpărat de la Zara și haide să începem. Am găsit de la Zara acesta, Orchid, această variantă mică de, stați să vedem cât are acesta, are 10 ml, imediat vă arăt. Ea costă la preț între 20 de lei și eu am cumpărat-o cu 10 lei. Acest parfum Orchid este un parfum extraordinar, vi-l recomand. Această variantă de 10 ml arată așa, micuță, și are o biluță în capăt. Este foarte bun de păstrat în geantă pentru că nu se varsă, e ușor de mânuit. Îmi place foarte mult, îmi place și parfumul foarte mult. Este un oriental floral care are ca note de vârf bergamotă, de mijloc orhidee și de bază vanilie. Este perfect pentru această perioadă, dar îl văd foarte plăcut și primăvara. Cred că este un parfum care merge când este puțin mai rece afară. Nu frig, nu ger, dar puțin mai rece. Este dulce, dar se dezvoltă foarte frumos și vă spun că ține aproape 6 ore.
pe pielea mea ține aproape 6 ore, miroase foarte bine, miroase pentru, este perfect și miroase pentru birou, este perfect, cum am spus. Deci vă recomand să cumpărați aceste miniaturi de 10 ml de la Zara, așa vă puteți da seama și dacă vă place parfumul sau nu. Și mai ales că acum multe sunt la 10 lei, de la 20 de lei, mie îmi pare un preț extraordinar de bun. Bună, țuca! Iubită-l, mama! Hai să arătăm, da? Arătăm fetelor? Și este și apă de parfum. Bun. Și al doilea parfum pe care mi l-am cumpărat se numește Nude Cashmere de la Zara, tot de la Zara. Foarte frumos arată cutia. Este tot o apă de parfum de 100 de mililitri. Care la început a costat 79,90, a fost redus la 49,90, deci la 50 de lei și eu l-am luat la 40 de lei. 39,90. Acesta este. Haideți să-l și vedem. Se deschide foarte frumos cutia, se deschide așa. Și parfumul arată așa. Îmi place sticla, este simplă. Și parfumul este foarte, foarte jucăuș și mai special. Eu am mai multe parfumuri de la Zara, dar acesta diferă. Are un miros mai deosebit, mai bărbătesc, unisex, cu toate că este un parfum pentru doamne. Și duce către parfumurile de nișă, deci nu e așa floral, fructat, este puțin mai dur. Haideți să vă spun și notele. Deci este un parfum care a apărut în 2020, un parfum destul de nou. El este pus în categoria floral de către Fragrantica. Are ca note de vârf bergamotă, de mijloc neroli și de bază mosc. El se dezvoltă foarte frumos, dar v-am spus, nu vă gândiți că este floral așa jucăuș de primăvară-vară. Este un... eu îl văd, dacă l-aș purta primăvara-vara, l-aș purta seara. Este puțin mai tare și v-am spus către unisex. Este un parfum verde, citric, un proaspăt codimentat, un pic pudrat. Este un parfum deosebit. Am văzut că în această serie, gamă, sunt mai multe parfumuri. Eu mi l-am cumpărat pe acesta. Celălalt era unul albastru, dar nu mai știu cum se numea. Mi s-a părut mult mai dur. Este un parfum chiar altfel față de parfumurile de la Zara. Pe pielea mea durează cam 5-6 ore, totuși este o apă de parfum la 100 de ml la 40 de lei, dacă doriți. Eu zic că încă se găsește în magazin, puteți să-l și testați acolo. N-am văzut varianta de 10 ml, dar totuși la 40 de lei 100 de ml nu este un preț foarte mare, dar v-am spus, ar trebui puțin testat înainte să vedeți dacă vă place sau nu, pentru că e un, e un miros mai altfel decât cele așa florale și foarte puternice jucăușe de la Zara. Bun. Acestea au fost cumpărăturile mele, n-au fost foarte multe, dar am spus să vi le prezint și poate le găsiți și voi prin magazine dacă v-a făcut ceva cu ochiul. Vă mulțumesc mult că a stat cu mine până la sfârșit, vă pup și ne vedem data viitoare. Pa, pa!